cât de cât prin fundamentarea bugetului, deci solicitarea a fost destul de mare. Noi, Galațiu, ne-am confruntat cu o situație mai specială cu ISPAT. Da, a fost și acea perioadă. A fost și acea perioadă cu acea perioadă. O să rog colegii dacă au pregătit un moment promoțional foarte și o să revenim după aceea în foarte scurt timp cu doamna Modiga. Ce scuze, dar cred că... Răcetă și tu că sunt, dar nici așa. Dacă imediat. dați puțin poșeta. Da, imediat că o să-mi faci. Nu mi s-a întâmplat niciodată. Da, am revenit puțin în emisiune. Da? Nu, totuși încercați să facem o scurtă pauză de 1 minut, vă rog.